Bună iubirici, bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Sunt foarte fericită că astăzi pot să vă arăt un tutorial de machiaj, pentru că foarte mulți îmi scrieți cum mă machiez, ce produse folosesc, când și cum, în ce condiții. Ei bine, să știți, condițiile mele de acasă nu sunt foarte, foarte bune, pentru că mă deranjează ba Sofia, ba Noa Andrei, ba doamna mea din casă, ba un curier, ba Lucian, ba toată lumea este pe mine. Așa că am încercat astăzi să fac cel mai drăguț tutorial de machiaj pentru voi. Rămâneți alături de mine să vedeți ce tehnici de machiaj am folosit și ce trucuri am. După cum observați, mi-am prins părul pentru că întotdeauna, înainte să mă machiez, îmi prind părul. În primul rând mă dau cu cremă și atunci mă murdăresc pe păr. În al doilea rând, nu pot să-mi pun toate produsele pe păr. Nu suport. Deci, prind părul cel mai simplu. Am să încep cu iluminator, pe care îl aplic pur și simplu pe mână. Foarte simplu, așa mă dau cu el. Îl întind pe toată fața. Așa, după ce am aplicat iluminatorul, am să încep cu fondul de ten. Trei fonduri de ten pe care le combin. Și o să vă spun de ce fac asta, tocmai ca să-mi găsesc culoarea potrivită. Unele persoane preferă bureței, alte persoane preferă să pună fondul de ten pe degete, efectiv. Da? Eu folosesc pensula mai mult, chiar dacă pot să pierd din produs. Se spune că atunci când folosești pensula, pierzi mai mult din produs. Dar acum fiecare cu decizia ei. Întotdeauna mă duc și pe linia gâtului în jos. Împrăștii foarte bine și aici și la urechi. Pentru că dacă îți prinzi părul, și urechile trebuie să arate drăguț și să nu se oprească fundul de ten aici. Alte fete poate nu se murdăresc ca mine, însă eu tot timpul când mă machiez, mă murdăresc. Bun! Mergem mai departe. Să finisăm fața, dacă tot am aplicat fundul de ten, cu anticearcănul. Folosesc două feluri de anticearcăn, adică și două culori. Da? Una mai deschisă și una mai închisă. Îl combin de ce? Mai deschis aici, în interiorul ochilor, pentru că acolo este cel mai negru loc, cel mai închis la culoare. Și apoi mă duc cu cel mai... cu anticearcănul mai închis spre exteriorul ochiului. Tenul pătat, pentru că mai am și fete de la soare, pe care nu sunt înnebunită să le scot neapărat. Se pot acoperi din machiaj. Folosesc produse cât mai puțin vizibile și îmi plac pudrele acestea care sunt incolore și care nu încarcă mai deloc tenul. Această pensulă o folosesc, este pensula mea preferată, de la Lorraine, prietena mea. Și vă spun sincer că nu mai folosesc celelalte pensule, o folosesc pe aceasta cel mai des. Și aplic și pudră, și fard, și iluminator, de toate aplic cu ea. Am atâtea pensule, dar pe asta o prefer. Bun, și acum iau puțină pudră translucidă, doar pentru a uniformiza bine tenul și a nu luci. De strălucit, poate să strălucească, dar să nu lucească. Și acum folosesc pudra bronzantă pentru a face conturul, având fizionomia feței foarte subțire. Nu-mi place să mă subțiez, doar vreau să fac trecerea în machiajul cu părul să arate bine. Bun! Și acum subliniem puțin pomeții. Trebuie să zâmbim.
să subliniem linia pomeților. Și cam atât. O umbră sub năsuc. Ca să-l mai ridice. Vom începe cu ochii. Cel mai important lucru pentru mine, acum nu știu pentru alte fete, este acest creion mic negru. A, da, românesc. Da. Acest creion mic negru îmi face mie ochii mari, mulți superbi. Conturând foarte bine linia genelor. Deja, după ce aplic acest creion, mă încheam și se vede din ce în ce mai bine. Asta pentru că s-au conturat ochii. Vreau să aplic acest farb cremos. Pentru că mă ajută foarte mult să evidențiez machiajul pe care îl fac ulterior. În primul rând mă interesează jos. Da, e bine. Bine, mă machiez, tu ce faci? Hai, vine la mine. Uite-mă, machiez cremos. Ce-i asta? Este un farb cremos. Cremos? Cremos, da. Care eu mă machiez. Cum? Cum? Trebuie să stai pe scaunul acolo ca să vezi, că n-am cum să te țin și să mă machiez. Bine, atunci... Vrei să stai pe scaunul să vezi? Da, vreau să pot. Aici am o pensulă și un farb cremos. Și la pic aici, pe ploapă. Aici pe ploapă. Pe ploapă. Aceasta este la mică pușă. Aceasta este la mică pușă. Aceasta este ploapă. Aici. Nu dai să gust un pic. Un pic, un pic, un pic. Cum să guști în fardurile mele? Mama, nu! Nu poți să curgi, asta nu se poate. Stai și te uiți cu mami, dacă îți place. Te uiți la mami ce face mami, dar nu poți să folosești din ele, ok, bine? Da, mami. Să guști. Să știi că cardurile nu se gustă și, în general, produsele de machiaj nu se gustă. Miroase foarte frumos. Ce miroase? Acum o ce bine miroase, doar că nu se mănâncă mai. Nu se mănâncă, să n-apeși pe ele. Nu apeși, să pe ele. Ne murdărim rău de tot cu fardurile acestea. Cum să duci? Că n-ai voie să puși, nu se gustă produsele de make-up. Ok, uite-te la mami, ce face mami. Fii atent, să vezi până la urmă ce o să fie aici. Un dezastru. O de ban? Da. O de ban? Da. Da? Da. Da. O de bandadă o să facem noi tot, da. După ce. De bandadă, da. Stai puțin, avem o problemă. Am aplicat acest fard cremos, însă trebuie să aplicăm alte farduri. Ia uite ce frumoase sunt. Uită-te tu la ele, miroasele. Nu miros? A nimic? Și acum aplicăm un far de ploape deschis la culoare, tocmai pentru a putea evidenția machiajul mai bine, da? Mama, dai s-o deschid aia cutia aia, eu să iau eu Kiki cât de bine miase? Da, mama, poftim! Eu, tu, și arată-i lua Kiki, doar te rog să mă scapi. A Kiki? Să stai. Miroase! Oh-oh! Noa, te rog să mi-o aduci. Te rog. Mi-am amestecat cu oie de pe bebe. Te rog să mi le aduci. Ia uite. Nu, nu. Oh, Noa, ma, fugi la Kiki să te șteargă. Nu e voie. Fugi la Kiki să te șteargă. Fugi repede, că altfel te vei negri tot. Acum sub sprâncene o să aplic aceste două nuanțe de farduri, mai deschis și mai închis, pentru a mări această zonă a ochilor. Ia, ca să fie mai mare. Iubire, m-am dat cu pensulă. Uite, cu aceasta, poftim. Vreau să te dai. Nu pot să mă dai. Eu zic să-mi lăsați în comentarii
dacă vreți să facem un alt video în care să vă machieze Noa. Ce zici, mă? O să iasă super, vă spun sigur. Și am să aleg această pensulă subțire, îmi place foarte mult. Cu aceea m-am făcut, dar acum folosesc... Deschide! S-o deschid? Da. Să faci ce? Mama, nu e cazul, acum trebuie să termin machiajul meu. Altă dată facem împreună un machiaj. Ce zici? Acum. Te las altă dată să mă machiez. Mama, tu? Nu! Special. O să pui și tu, îți dă și ție, mami. Uite, asta vreau să o folosesc eu acum. Pentru că este un maro. O folosesc eu aceasta. Aceasta, atât, atât. Și dacă, și unde vrei să-ți dai? Pe tine. Pe mine? Nu, mamă, te rog. Nu strică toate produsele, să știți că de el și de Sofia sunt stricate multe. Numai în capacele lor, murdare. Da, iubire? Mai da să dau. Mai, poftim, uite, aici. Eu dau cu aib. Nu le fac cu aib. Ce am învățat în ultima perioadă foarte interesant și mi-a plăcut mult de tot, să pot să-mi mimăresc ochii, pentru că întotdeauna am avut problema asta, că am ochii mici. Am învățat să-mi pun un fard mai închis, dar nu știu ce, așa, un fard mai închis, exact aici sub ochi. Este un pliu sau nu știu cum să-i spun. Dunga aceasta o evidențiez și atunci fac să pară ochii mai mari. Am niște gene mici, mă ajut de clește să le întorc, să le pot elimina mai bine, să pară mai lungi. De ceva timp folosesc un produs foarte bun de creșterea lor și deja o să vedeți cu rimel că am gene. Mă dau cu eyeliner. Eyeliner este acea liniuță neagră pe care o facem oamenii ăștia de ploapă. Să fie frumoasă. Doar că nu voi folosi un eyeliner obișnuit, ci această pensulă și acest fard cremos. Deja nu tot timpul îmi este perfectă. Frumoasă, însă am și un remediu. Atunci când îmi iese codița groasă, folosesc din nou acest fard cremos și caut pensula vieții. Așa, cred că am și găsit-o. Este o pensulă subțire cu care merg exact pe zona în care am greșit. Pentru a subția eyeliner. Mami? Da, iubirea mea. Când o să mă fac mic. Când o să te faci mic? Mare. O să mă fac mamă. Ce o să te faci mamă? Da. Cum să te faci mamă? Mare. Cum? Ușor i-am cam terminat, doar că mai vreau să mai fie puțin fard. Eu revin întotdeauna la tot ce am făcut înainte. Pentru că niciodată nu sunt suficient de mulțumită. Trucul pe care folosesc mereu este acest creion pe care folosesc pe linia apei, da? În interiorul ochiului. Pot folosi alb sau pot folosi acesta mai bej. Pentru a scoate foarte bine în evidență ochiul, al mării. Se vede bine! Și pentru a evidenția ochii albaștri. Verzi, mă rog, ochii deschiși la culoare. Am câteva creioane din genul acesta, culori verde, albastru, turcoaz, bleu, mai toată această paletă de culori și le aplic în partea aceasta, în colțul extern al ochiului. Ies ochii mai bine în evidență, nu știu cât de tare se vede pe cameră, dar să știți că în realitate se vede. La pasul următor avem de făcut sprâncenele și avem această ceară de la Lorraine.
pe care o ador pur și simplu și am și această pensulă. Aplic un pic de ceară pe pensulă și îmi pierdem foarte bine sprâncenele. Ochii? Păi, pe ochi am aplicat, pe ploapa am aplicat, uite, culoarea aceasta. De aici. Vezi? Ai făcut ochii asta? Da, da. Un fel de maro. Ai făcut aia? Da. Și acum, o piață și pe cea din spate. Ai bun. Poartă sprâncenele groase, stufoase, cât mai naturale. Eu nu, așa cum am spus, am sprâncenele subțiri, firul de păr subțire și nici prea dese nu sunt. Și atunci îmi place să le aranjez din această ceară să pară mai stufoase. Ce faci, mă? Și ce faci cu scaunul aici? Asta este un tutorial pe care aș reuși. În general, atunci când le piepteni cu această ceară, ele rămân exact cum le-ai pieptănat. Și asta îmi place foarte mult. Le las să usuce puțin. După care aplic un pic printre ele puțin fard ca să le conturez. Până atunci o să dau strălucire obrajilor. Da, imediat îl voi pune și pe acesta țară. Dar avem aici o paletă de... iluminatoare! Da. Cu aceeași pensulă cu care am aplicat pudra și v-am spus că aplic mai orice, aplic pe pomeți iluminatorul. Și iată, îmi aplic fard, iată, dau pe nas. Acest truc l-am învățat de la mica parte, cunoscuți, cu care eu lucrez. Uite, acum folosesc fardul acesta roz pentru a-l aplica pe obraj. Miroase, poftim. Miroase? Acesta chiar nu are miros. Ia mai miroase o dată, mă. Uite, hai, cu mâna dreaptă. Aceasta e mâna dreaptă. Bun. Și acum îmi dau eu pe obraj. Hai, fii atent. Cu pensula cu care am pieptănat sprâncenele, la celălalt capăt, am o altă pensulă mai mică cu care vreau să aplic fardul pentru sprâncene. Urmează conturul de buze. Nu folosesc întotdeauna rujul. De data aceasta o să folosesc contur de buze. Foarte puțin și un luciu. Gata, am terminat machiajul. Acesta este unul light de zi și seara și ziua puteți să mergeți cu acest machiaj. În primul rând, nu este un machiaj încărcat. Sunt multe femei care nu pot accepta foarte multe produse pe față. Ei bine, eu am încercat să fie unul foarte light, în care să folosesc culori cât mai neutre, care să vă pună în evidență trăsăturile. Chiar și așa, cu Noah pe lângă mine, m-am descurcat. Știu că vă doreați să știți toate produsele pe care le-am folosit, însă puteți intra pe contul meu de Instagram să vedeți acolo cam ce produse am folosit cu aproximație. Așa că data viitoare vă aștept pe toți și pe toate într-un număr mare să urmăriți toate videoclipurile mele pe care le fac special pentru voi și pe care le fac din mult drag. Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și să apăsați acolo în butonul de notificări ca să fiți aici alături de mine în fiecare marți. Vă pup!